Salutare, oamenilor! Suntem împreună cu Mihai pe Roblox. Salutare! Aici facem? Unde găsim să noi vocasă ceva? Hai să cumpărăm niște căsi, nu? Da, eu am iau trotineta să merg cu ea. Hai. Trotineta, hai că eu îmi iau ceva. Îmi Ia iau bicicletă eu. Haide. Hai. Să ne găsim un loc să cumpărăm. Da, păi găsim un loc. Dar spangem să banca azi în episodul ăsta. Da. Aveți să-mi deschide canalul noi. Cum Anța e o promovare, m-a rugat, a spus că dacă să facem un videoclip, l-am întrebat pe ce să facem videoclipul. Uite aici în ce loc să cumpărăm casă. A spus ai pe rol, am zis bine, frate. Asta promovare. Uite aici am cumpărat acolo scumpiri tu, da? Da. Cumpăr căsuță. Ne cumpărăm să noi, frate, și nu... Uite, gata că am găsit casă. Casanța. Uitați casa. Oh, dar ce casă a luat Aurel. Aurel, ai luat casă bună. Da. Uitați-mi cum îmi cheamă. Pe Roblox Aurel 19. Ia bă, dar ce casă ai aici? În copac, casă în copac, modernă. Casă, dar încuiată. Stai că s-o discui. Hai, intră. Hai că vin înapoi. Da să-mi ia cerere, poți să intru cu la tine în casă. Da, dăm să tu. Da, ai văzut că tu ai pincină în casa din copac? Unde? Să nu uiți Ianța. Uite aici, ai încă după mine. Stai bă, ai după mine. Sari jos. Uite, vin pe aici. Hai frate, uite aici. Te-ai aruncat jos. Hai că ai după mine. Uite, dacă te bagi pe aici, tu vezi că aici e garaj. Da. Poți să intri, uite, aici ai o gradă. E fain. Da, e fain. Hai cum dus eu acasă, văd cum e casa, să ne prezint. Hai să dau cerere. Stai. E acum Aurela un abonat, să e încă acum s-a apucat și în YouTube. Stai ca să dau cerere. Gata, dăm să tu. Să la Ena să apară videoclipul. Hai să vezi casa mea întâi. Am văzut-o, mă duc și eu ca să văd cum e căsuța. Da, e genial căsuța, e ca un rim sau un an. Da, până nu e genială, tăceți, oameni buni. E faină. Uitați. Aici eu mă uit la televizor. Sau mă uit pe telefon. Uitați. Vărghe la telefon. Uitați, mă uit pe telefon. Uitați. Stai. Uitați, mă uit pe telefon. Hai să vă prezint casa. Are subson. E faină, oameni. E faină. În casă, la mine. E acum dacă vă întrebați ce aude, filmăm amândoi, filmez și eu pentru canalul meu și filmează timp pentru canalul lui. Casa e genială, tăceți. Hai să acolo, cred că dormim noi. E faină. Bă, apoi casa în teta? Da. Uite, Tu nu mi-ai dat cerere. Ba da. Stai că dăm încă o dată. Ți-am dat greșit. Sabe că am sărit piantă căsuță. Ce? Hai să ne piantă căsuță. Piantă. Unde ești? Am intrat în bancă. Bă, sari din copacul tău să te dai direct aici. De acolo. Sari. Pe acoperișul acela, vezi? Și acum sari de acolo. Stai că sar acum. Uitați-mă. Aici ai banca, să Da, știi. bă, nu-i banca aici. Aici ai poliția. Da, stai să vă arăt un loc secret. Vedeți butonul cea verde? Apăsați pe el. Vă dați în spate, stați.
Să vă duceți să vă abonați în Aurel. Pentru că de acum ați face toate videoclipurile cu el. Dar nu știu ce însă. Apăsat de butonul ăla, dar nu merge, că eu Ce însă? e ăla ca să găsești fantome. Ce când găsesc fantome? Păi când țăpă mai tare, vedeți butonul? Da. Apăsați pe el. A, bă, mergi. Deschide o neacanța, Mihai, cu... Dar nu știu unde e. Aici sus, în etaj. La care? În etaj aici, vin o neacă să deschide asta. Ce să Uite aici. deschid? Deschide o neacă, butonul ăsta verde, de acolo, de după. Ba, de aici, uite, deschide-ne un pic. De ce? Ca să ne arăt o cameră secretă. Deschide-ne un pic. Da, bă. Nu, văd. Uite. Nu s-a deschis. Gata, nu s-a deschis. Încearcă să tu, că nu poți să apăs butonul. Stai, dă-te o leacă. Dă-te o leacă. Am apăsat. Dar nu merge unde. Trebuie să dea anța în sus. Mai încearcă tu. Am apăsat. S-a deschis. Intră pe aici. Intră prin tambou ceana. Urcă sus. Și ce aici? Stai o leacă. Ca să arăt. Ce... Ca să ne arăți. Stai un pic, ca să ne arăți în abonații mei. Ce faci, am să coasă ceva? Noi mașinării de bani, să ciți. Oameni. Uite, mă, cum se face bani. Da, să-ți face bani. Aici se face bani, uite, în naftuanța de aici. De canița iungă. Uite cum se fac bani. Da, asta să fac bani, anța e camera care voiam să vă arăt. Uite ce aici de bani, oameni. Da, să... Anța e camera. Acum vin înapoi jos. Scară. Apasă butonul verde. Stai să iesăm. Gata. Am să plecăm și noi să ne angajăm la pompieri. Hai. Stai că vin și eu. Închide-o înapoi. Am dus să mă angajez. E șmecher joculețul Roblox. Da. Dar nu aici îți pune masina. Dar nu merge. Ai tu mergi cu mașina? Ne vin când m-a pus eu să chiu Eu mă îmbrac. dența. Stai că pun pauză ca să schimb pompier. Ai terminat? Nu, stai că masca de gaz mai trebuie să Nu contează, lasă așa. Hai. Stai ăla că... Stai un pic, că nu mai merge, pun pauză să revin. Gata, oameni, nu am revenit noi. Am răgusat un pic. Să-mi iau și eu un topor. Ăsta e incentor. E că eu ți-o aici în spate? O conduc eu? Da. Hai, mersi. Stai, Ai urcat. Urcă cu mine în față, tu, dacă vrei. Ai urcat? Da. Uite, m-am urcat. Eu nu mai mă pun mască de gaz, am luat topor.
atât să îi încentor. Ia-ți o nouă casă. Hai Stai. că bagă la tine cu spatele aici, că tu ai garajul mare. Da. În cafe. Gata. Eu mă duc și eu să-mi schimb căsuța. Că eu nu știu pe care să mă iau eu. Dar-mi dai ce, nene, ca să am și Da, eu. stau. Stai. Că am că mi-au o casă frumos. Am tăiat casa. Că nu, că mi-am luat... Stai. Hai, dăm ce, nene. Mi-am luat în asta, norota. Tu stai șupatul. Hai, dăm ce, nene. Cine a lui mama? Ăsta e într-un loc, nu te-ai dus. De ce n-a luat pisicuța, o lăsa să poate? Nu, ușor. Mai trebuie. Gata? Hai că se încarcă și vii să vezi poezie. Ce-ai făcut? Casă. De capi acoperisul ei. Vino încoa, sus. Uite, am tăiat casa lui Mihai. De cât mi se pare, Dani, să o gradă. Uite, să-i funui. Da, nu umbra aici. Lasă-mi să-i fac. Dă-te la că. Da. Dar nu pot să-mi deschid. Îi dau cu toporul. Nu pot să-mi deschid. Aleu, ce-am făcut? Ce? Face și mama TikTok cu nenicu. Uite, aici e camera. Da, da. Da, pot să Ai mă... pus tu aici, am făcut cu mine? Dar nu pot. Ai pe canapea aici. Să-i pot să iau aici. Stai că eu stau aici pe acolo. Te-am văzut pe New York, te-am văzut de la balcon aici. Ce muzică cânt. Stai că eu mă uit pe camera de filmat să văd dacă e cineva acasă la mine. Hai să mă uit. Uite, mă văd pe mine cum s-ar pe camere. Uite, mă las eu. Mă vezi? Uite, ai calculator aici. Am văzut pe calculator. Camera, măi. Uite, ăla, că mă văd pe calculator. Gata, m-am plictit să te-mi închid. Uite, mă. Vezi că sparg seiful. Bă, eu cred că cam atâta pun clipul pe azi. Da. Ne punem și noi aici frumos în pat. Maro, ea nu e în casă, pisica Maro. Și... Cum te poți în pat? Că eu nu pot. Bă, nu pot să mă pun în pat. În patul tău, popiu. Bă, eu mă culc aici pe Santiago ăsta. Bă, frate, nu ce aici fons. Episodul, nu uitați să dați un like, să mai facem de aceste episoade. Promovați să vă abonați la Aurel 112. Pa, pa. Pa, pa. Cam aici a fost episodul. Nu uitați să dați un like, să ne vedem data viitoare. Pa!